în momentele următoare este prezentă în studioul B1 TV, senatoarea interzisă la celelalte televiziuni, am putea spune, doamna Diana Șoșoacă, președinte al partidului SOS România. Bună dimineața, mulțumesc tare mult pentru prezentă. Bună dimineața și dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Doamna Șoșoacă, începem cu principalul subiect al momentului. Ați anunțat în urmă cu câteva zile faptul că România ar putea fi atacată, ar putea fi implicată în război. Nu, explicați-ne puțin. Am putea fi implicați, de fapt suntem implicați în război de 2 ani de zile, vă tot aduc la cunoștință și cred că este de notorietate. Sunt de notorietate toate declarațiile mele politice din Parlamentul României și, bineînțeles, primul demers din lume pentru pace, neutralitate pentru România, pacea de la București. Atunci când am și făcut turul ambasadelor din București și, evident, a trebuit să mă duc și la ambasada Rusiei, ceea ce nu a convenit nimănui, dar la acel moment cumva s-a echilibrat situația. Însă, ceea ce vedem în ultimul timp și a culminat cu acea vizită a lui Zelenski, în care sunt mândră că suntem singura țară din lume în care acesta nu a putut să vorbească în Parlament, dar datorită mie, pentru el e din cauza, nu l-aș fi lăsat absolut deloc, pentru că este un act de trădare împotriva poporului român. Haideți să ne aducem aminte cum domnul Zelenski, acum la sfârșitul anului 2023, i-a mulțumit domnului Iohannis că acesta a reprezentat interesele poporului ucrainean și în niciun caz ale poporului român. Ceea ce este un act de înaltă trădare. Într-o țară normală, parchetul general începea demersurile pentru suspendarea președintelui, referendum și demiterea sa și apoi reținerea sa și trimiterea în judecată. Dar, din păcate, suntem în România. Uitați-vă ce se întâmplă la scară internațională. Uitați-vă, în timp ce noi aici dejucam planurile UDMR-ului de lovitură de stat prin cele 3 inițiative legislative de dezintegrare a Ardealului, la Kiev a avut loc o întâlnire. Eu am scris pe Facebook și am spus că România chiar nu-și trimite pe nimeni. Nu, România nu a trimis pe nimeni, a fost singura țară implicată în acest război care nu și-a trimis un reprezentant. Ce întâlnire? O întâlnire la Kiev în care au participat inclusiv delegație rusă, inclusiv americanii, inclusiv cei din vecinii ucrainenilor, în care s-a discutat, pentru că efectiv Ucraina a pierdut războiul, ăsta este adevărul. Iar ceea ce era de așteptat. Haideți să, dacă am citit istorie și dacă toată lumea ar fi curioasă să citească istorie, până la urmă nimeni nu a cucerit Rusia, da? Și hai să ne uităm numai la campaniile napoleoniene. Deci în acest context în care avem implicații aici baze militare americane, soldați, trupe NATO, prin România trec transporturi de arme, de muniție, avem ajutor inclusiv militar. În momentul ăla tu ești parte beligerantă. Pentru cei care au făcut armata știu. Pentru cei care studiază aceste tactici ale războiului știu. Astea sunt acțiuni ale unei părți beligerante. Mai mult decât atât, avem acum antrenamente ale piloților ucraineni pe acele avioane F-16 care se fac în România. Dacă o să fiți atent, în urmă cu foarte puțin timp, acum câteva zile, președintele NATO a menționat că solicită ca toate aceste avioane și atacurile asupra Rusiei să pornească de pe aeroporturile militare din România. Păi momentul, și ne aducem aminte cum și Federația Rusă, da, prin sistem, tot sistemul Putin, că nu e Putin omul care conduce Rusia, este un sistem întreg, nu un singur om conduce. Sistemul rusesc condus de Putin a menționat foarte clar că în momentul în care avioanele vor porni de pe aeroporturile din România, România să se aștepte, evident, la au fost o replică. Păi, despre ce vorbim? Haideți să analizăm absolut toate aceste aspecte. Eu sunt avocat, eu analizez absolut toate aceste lucruri. Deci noi suntem deja parte beligerantă. Uitați-vă acum o altă acțiune. O să vă dăm doar răspunsul mai scurt, că am foarte multe întrebări. Da, scuze. Deci cu războiul ne-ați lămurit. Încerc să explic mai mult, pentru sigur că lumea este înspăimântată, dar lumea trebuie să știe că noi de 2 ani de zile suntem de fapt practic într-un război, atâta timp când prin țara ta trec atâtea convoaie militare care ajută una dintre părțile implicate în război,
tu, din punct de vedere militar, ești angrenat în acest război. Dar spuneați că într-o lună o să vedem în 3-4 săptămâni. Am spus că în 2-3 săptămâni va începe războiul și așa este. Uitați-vă, aici, România. Nu, am spus, atenție, va începe războiul. O să fiți implicați în război. Și deja a început. Uitați-vă, va fi acel exercițiu militar care este foarte periculos în Republica Moldova. Uitați-vă cum se încearcă acum unirea Republicii Moldova cu România, pentru că Statele Unite și țările membre NATO își doresc apropierea de granița cu Rusia, iar printr-o unire a Moldovei cu România se extinde efectiv și aceasta intră automat în Uniunea Europeană, fără să mai treacă prin toți pașii aceia, dar intră automat și în NATO. Și atunci se extinde NATO către granița cu Rusia. De fapt, totul este... Uitați-vă ce se întâmplă în Israel, fâșia Gaza, țările arabe. Uitați-vă ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii, care au deja un război civil. Ce se întâmplă în Texas, războiul dintre 50% dintre guvernatorii din Statele Unite și Biden. Deci este, deja s-a început războiul, nici nu au trebuit să treacă 3 săptămâni, cum a spus. Înțelegeri multe acolo, haideți să ne întoarcem puțin în țara noastră, că avem multe subiecte, inclusiv pe plan politic. Am văzut, potrivit ultimelor sondaje avansate inclusiv de PSD, sunteți pe locul 2 pentru fotoliul de președinte al României după Marcel Ciolacu. Ar vrea PSD-ul să fie pe locul 2. Deci nu aveți șanse, asta ne spuneți? Nu, ar vrea PSD-ul să fie pe locul 2. Deci pe locul 1, asta ne spuneți. De mult. Dar eu nu mi-am anunțat candidatura la președinție. Dar oricum le mulțumesc că le este frică de omul momentului. Da. O să vedem. Deocamdată să vedem dacă vor fi alegeri. Adică? Este posibil ca alegerile să fie la anul. De ce spuneți asta? Există în întâlniri secrete. Mă mir că dumneavoastră ca jurnaliști nu știți, sau mă rog, poate nu puteți să spuneți că vi se cere de la CNA să aveți dovezi. Vreau să anunț CNA-ul că în conformitate cu legea 96/2006, ca senator am dreptul să am și opinii, dar și acces la informații pe care nici măcar CNA-ul nu le are. Deci sunt niște discuții. Păi da, pe bune. Sunt niște discuții cu ușile închise, inclusiv la Cotroceni. Se pare că domnul Iohannis ar vrea să-și prelungească mandatul. Dar nu e constituțional. Păi nu e constituțional, ba este constituțional, pentru că în momentul în care intri în stare de asediu sau în stare de război, se prelungește automat mandatul. Deci pe aceste lucruri, da, sunt discuțiile. Da, pe aceste aspecte. De aceea vă spun că încă nu este hotărât și s-ar putea, atenție, uitați-vă ce se întâmplă cu greva fermierilor la nivel european, inclusiv la nivelul Comisiei Europene, s-a luat în discuție să se amână alegerile europarlamentare. Vom vedea cum vor sta lucrurile aici. Totuși ne întoarcem puțin pe situația politică aici, pe plan juridic. Iar sondajele, să știți, nu vă mai luați după ele. Sunt un fake total. Pe 1000 de respondenți în care nimeni nu se duce din casă în casă, la sate și așa mai departe, eventual poți să faci, uitați-vă la TikTok. Păi pe TikTok, dacă fac un sondaj și răspund 300.000 de oameni, Diana Șoșoacă și SOS România câștigă alegerile cu peste 90%. Da? Asta și dacă pe sunt 300... urmăritori și fanii dumneavoastră. Și nu, nu sunt făcute de mine sondajele. Sunt făcute de persoane pe care eu nu le cunosc, nu știu cine sunt, însă, evident, ca și dumneavoastră, când dai scroll down pe TikTok, ajungi la aceste sondaje. Bun, doamna, deci, Șoșoacă, sondajele reale se fac din casă în casă, nu ce fac aceste case de sondare. Doamna Șoșoacă, avem multe întrebări, răspunsuri mai scurte. Așa, majoritate politică, faceți alianță cu AUR? Ne așteptăm la asta? După AUR-ul alegeri? Este partidul sistemului. AUR-ul, și nu vorbesc de membrii simpli, care au fost păcăliți de partidul AUR, și vă spune un om care a fost și el păcălit. De fapt, n-am fost eu păcălit, a fost păcălit de un profesor Florian Colceac și Rețeaua Profesioniștilor, pentru că eu i-am anunțat atunci, nu intrați în AUR. Eu știu ce s-a întâmplat în perioada 2020. Regretați că ați intrat în AUR? Regret că a intrat foarte multă lume în AUR după mine. Și oamenii au fost păcăliți. Regret că AUR-ul a ajuns să aibă o conducere total antinaționalistă, care de fapt face jocurile PSD-ului. AUR-ul este copilul PSD-ului. Nu cred că vreodată AUR-ul își mai poate face curățenie. Nu vă mai întoarceți în AUR niciodată? Nu, dar eu am partidul meu, SOS România. Vă contactează parlamentarii AUR pentru un transfer la SOS România? Da, foștii parlamentari AUR. Relația cu George Simion, vă mai împăcați? Nu am cum să mă împac cu un grobian.
Îmi pare foarte rău să învețe, să, în primul rând, să ducă la reeducare. Fără jignire, să vă rog. Nu. Este grobia, nu este jignire. Este un cuvânt din dicționarul explicativ al limbii române. Este chiar un cuvânt foarte elevat. A încercat să-și ceară scuze după ce v-a lovit în Parlament? Nu, a încercat, nu. Din contră, mi-a trimis inclusiv mesaje, iar cu amenințări de viol, de bătaie le și așa mai departe. Da, le-am în telefon. Și acum o săptămână am fost chemată la parchetul general pentru că i-am depus mai multe plângeri penale, are mai multe dosare penale din partea mea și am depus aceste mesaje la parchet. Vă întreb direct, colaborați cu PSD după alegeri? Sunt teorii în spațiu public? Exclus așa ceva. PSD-ul este cea mai mare ciupercă care a acoperit România, o ciupercă otrăvitoare. PSD-ul, de fapt, pornește din FSN. Tot ceea ce vedeți noastră acum la conducerea României înseamnă FSN-ul și PSD-ul la fel. PSD-ul este plin de baron local, de hoți, de infractori. Este un grup infracțional organizat, eu știu bine ce spun. Cred că le-am făcut peste 500... Mai că trebuie să aveți și dovezi. Există. Sunt peste 500 de dosare penale făcute de mine și colegii mei avocați împotriva PSD. Nu cred că îi zic de la Dumnezeu să nu le facem un dosar penal. La dezbaterile pentru bugetul pe acest an, știu că ați făcut gălăgie în Parlament. Atunci existau voci care spuneau că, de fapt, acoperiți dezbaterea reală despre buget. Asta este o abureală. În acel moment, poate, nimeni nu m-a întrebat de ce m-am dus la Simion cu filmatul. Mulțumesc frumos. Venisem din Viena. Dânsul cum aude că mă duc undeva, vine și el după mine, deci mă urmărește efectiv, cred că a făcut o obsesie. S-a dus și el în alte orașe, însă a plătit niște articole, inclusiv în știri pe surse, în care se anunțe că s-a întâlnit cu mine noaptea, la miezul nopții, la Viena. Repet, ne trebuie dovezi, doamna. Da, domnule, intrați pe știri pe surse, de Șoșoacă se întâlnește cu Simion la Viena. Nu, mă refer pentru articole plătite. Da, sunt articole plătite. I-am și sesizat pe Buble și nu a vrut să-mi dea drept la replică. A apărut după 3-4 zile când eu deja depusesem plângeri penale. Nu se poate așa ceva. Și că vezi, doamne, eram înconjurat de spion și că am primit 30.000 de euro de la un spion rus, ce înseamnă mizeriile astea? Și m-am dus efectiv pentru că eu, fiind cenzurată, nu aveam unde să-mi expun punctul de vedere și m-am dus cu telefonul și am spus, te rog frumos, spune acum dacă tu te-ai întâlnit cu mine la Viena. În momentul acela când vezi un bărbat, da, care vrea să mai fie și președintele României, că fuge din fața întrebărilor, din fața telefonului pe care el tot timpul pune în fața altora, da? Și nu mai deranjează din punctul lui de vedere pe nimeni. El în acel moment a devenit violent din punct de vedere verbal și apoi și fizic. Deci acesta este domnul Simion, cu tot respectul. E, vreau să vă spun ceva. Bugetul acela era oricum de trecut. Aveau deja, aveau 75% majoritate în Parlament. Nu putea nimeni să-l dea jos. Sigur. În spate s-au făcut aranjamentele. Aurul a primit în aranjament cu PSD-ul, aprobat a 4 amendamente, cum au avut ei nevoie, pe la nu știu ce biserici, așa mai departe, că vine campania electorală. Nu mai avem timp. 2 secunde. Și la acel buget nu avea ce de discuții să fie, decât își păstraseră o oră și jumate pentru, vezi, doamne, discuții să mintă lumea. Răspunsuri mai scurte, care cât de scurte puteți, vă rog. Da. Este SOS România peste aur în calculele electorale pe care le aveți? Da, cum să nu? Aurul a scăzut sub 10%. 5 promisiuni concrete ale SOS România. Nu facem promisiuni, noi avem fapte concrete. Am arătat foarte clar, datorită intervențiilor noastre, cel puțin la sfârșit, vă spun lucruri de acum, cât mai de aproape. La sfârșitul anului trecut, știți foarte bine, ordonanța de urgență de plafonare a cash-ului la 1000 de lei și interdicția de ca oamenii din gospodăriile, dar s-a retras, vă spun, dar datorită partidului SOS România. Eu am fost în audiență la Ciolacu, i-am trimis solicitări din partea partidului SOS România și când a spus că nu-l interesează, am scos toți oamenii în stradă. Nimeni din presă nu a dat toate meetingurile partidului SOS România din fața prefecturilor, primăriilor și a guvernului României, pentru că știam că lui Ciolacu nu-i plac manifestații, nu-i place să fie contrazis, nu-i place să fie contestat, detestă acest lucru și în acel moment a ieșit pe piață cu faptul că a renunțat la plafon fonarea cash-ului și ANSVSA-ul a doua zi dimineață
Poate vă mânceți aminte declarația mea politică, suntem în legitimă apărare, da? A doua zi dimineața, NSVSA-ul a suspendat ordinul prin care țăranii nu mai puteau nici să-și vândă porcii, nici să-și vândă țuica, să producă și mai departe. Și aduceți-vă aminte că am intervenit la au timp pentru că... Păi, alea au fost ale SOS România. Bun. Toate alte întrebări, doamna Șoșoacă, pentru dumneavoastră. Cu cine faceți totuși majoritate? Pentru că dacă ajungeți... Și dacă o să am majoritate? Face SOS România singur de unul singur? Poate să facă. Și dacă nu face, aveți un plan B? Este prematur să vorbim. Unul la mână. Piața, atenție, piața politică în acest moment este foarte volatilă. Nu se știu nici alegerile când sunt. Nu se știu ce discuții se fac. Niciodată un partid nu face alianțe înainte de alegeri. Atenție! Da, eu vă întreb iar după alegeri păi, ce da, dar dacă, de exemplu, nu mai e nici PSD, nici PNL, nici USR, nici UDMR, nici AUR în Parlament și vin cu totul alte forțe. SOS România. Păi vedeți? Și atunci eu de cum să pot să vin și să ies înaintea dumneavoastră să vă mint cum fac ei? Eu dacă nu mint. Dacă am spus întotdeauna adevărul. Dacă erați astăzi premier și aveați grevă în sănătate, proteste ale fermierilor, dacă proteste ale angajaților din ministere, cum gestionați? Dacă eram premier astăzi, credeți-mă că nu se ajungea la aceste proteste, pentru că eu am respect față de aceste categorii. Am profesioniști în partidul SOS România, care, dacă o să vă uitați la toate comunicatele noastre de presă de pe site-ul sosro.ro, o să vedeți că noi am venit deja cu soluții, sunt trimise toate la guvern, le-am trimis și fermierilor, le-au încadrat în solicitările lor și vreau să-i anunț pe această cale că azi noapte am primit inclusiv mail-ul dânșilor cu solicitarea de a merge mai departe cu, în sfârșit le-au pus într-un cadru legal și profesionist și pot să mă duc acum să discut cu cei de la putere pentru ei. Dacă ar fi să alegeți... Dar atenție! Să nu se bazeze pe această putere. Nu au voie să le admită nici o solicitare. Nu au voie. Pentru că primul lucru care trebuia făcut, trebuia chemat reprezentantul Comisiei Europene în România, introdus la negocieri, iar fermierii trebuiau să aibă și transportatorii trebuiau să aibă o echipă profesionistă de negocieri cu foarte mulți avocați, cu profesioniști. Dar sunt oamenii toată țara, așa negociază ei, doamna Șoșoacă. Nu așa se negociază. Profesionist nu așa se negociază, pentru că discutăm cu putere mai bine că sunteți și avocat. Nu așa. Marcel Ciolacu, Nicolae Ciucă sau Mircea Joană, pe cine alegeți? La gunoi. Toți trei? Toți trei la gunoi, sunt trădătorii României. Cum să pot să-l aleg, de exemplu, pe Mircea Joană, care el este cel care a provocat o foarte mare parte din protestele acestea, pentru că e păcat de fermierii și transportatorii care au ieșit de bună credință, dar unii dintre ei sunt provocați de către Mircea Joană, pentru că Mircea Joană va candida independent la prezidențiale și are nevoie de sprijinul unui partid. În PSD, cum i-a provocat pe fermierii? Sunt chestii securistice. Cu serviciile, da? Toate sunt cu serviciile, credeți-mă. Lăsați dovezile, da? Ne vedem în instanță cu CNA-ul și cu asta basta. Să dovedească și CNA-ul că eu nu sunt... doresc să merg în instanță. Să dovedească și CNA-ul că nu sunt securiști. Doamna Șoșoacă, vă citesc o declarație pe care ați făcut-o în urmă cu câteva ani. Joană este secretar general adjunct NATO, da? Ce a făcut secretarul general adjunct NATO ca România să nu ajungă în situația în care a ajuns acum, să nu ajungă să fie locul NATO în care... NATO e pe apărare, nu pe proteste, doamna Nu, Șoșoacă. Nu. Unde, cum a ajuns România să plătească armament pe care să nu îl ia? Eu am făcut interpelare. Am plătit americanilor sute de milioane de dolari pe armament pe care nu l-am primit niciodată. Sunt contractele semnate? Urmează să primim. Nu, eu vorbesc de cele care sunt tot semnate de ani și ani de zile și la care se fac acte adiționale. Nu s-a primit nimic. Aici sunt bani curați dovezi. Și atâta tot. Bun, vă citesc următoarea declarație făcută de dumneavoastră în urmă cu câteva luni. Citez. Să vă băgăm pe gât obiectul acela mizerabil cu care ați omorât oameni în pandemie și să vă băgăm în niște saci negri de plastic să vă aruncăm în grob comune ca pe niște câini criminalilor. Regretați această declarație? Nu, și l-ați scos din context pentru că era o declarație în care se mergea pe ideea legii talionului, ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. A fost în contextul în care Israelul a menționat că va aplica legea talionului împotriva Palestinei dacă Hamasul, care îmi pare rău, nu înseamnă fâșia Gaza și nu înseamnă oamenii de acolo, i-a atacat și ei vor ataca astfel încât să-i omoare și să le producă aceleași victime. Și am spus, dacă noi am gândit în acest fel și ar trebui
trebui să aplicăm legea talionului. Cum ar fi fost să vă băgăm chestia aia pe gât, da? Aparatul prin care se duceau... o declarație este o declarație politică pe care o fac în calitate de senator al României, care a făcut în conjurul lumii. Nu regret, este extrem de bine că a făcut-o cineva, pentru că trebuie să oprim această mizerie. Totuși, eu cred că în mii de ani am evoluat de la modelul legii talionului ochi pentru ochi și dinte pentru dinte, care însemna că dacă unul mai ia la bătaie, nu, să-l iau și-o la bătaie să-l omor. Foarte scurt, totuși, doamna Șoșoacă. Totuși avem o justiție și ar trebui respectată. Ați introduce pedeapsa cu moartea dacă ați fi la guvernare? Nu, exclus. Și vă spun că... Ne dați și garanții că va funcționa o presă liberă în România dacă ajungeți la guvernare? Păi cum vi se pare? Ia gândiți-vă că totuși până acum, deși am fost extrem de jignită, insultată, s-a mințit în privința mea, eu nu am dat niciodată în judecată un jurnalist sau un trus de presă. Are Diana Șoșoacă vreun regret? Nu. Cea mai mare calitate? Sunt femeie și sunt cea mai puternică. Cât de bogată este Diana Șoșoacă? Cât de bogată este Diana Șoșoacă? Sunt extrem de bogată pentru că am credință, Dumnezeu mă iubește și dacă Dumnezeu mă iubește, am tot ce am. Cât de mult muncește Diana Șoșoacă în această perioadă? Oh, Doamne, și la ce oră vă treziți? 24 din 24. Mă trezesc la 7 dimineața și mă culc la ora 5 dimineața. Și o întrebare capcană, dacă putem spune așa, știți cât costă un kilogram de roșii în piață, în supermarket? Depinde de care. Simple, românești. Românești nu există în momentul ăsta. Românești sunt doar vara, mă scuzați. Și depinde de unde te duci să dacă le iei. Dacă luăm din sere, sunt și acum. Nu sunt. În general depășesc 10 lei kilogramul. Eu nu cele cumpăr, românești, da. Nu cumpăr. Cât e alocația pentru copii? Știu 258 de lei. 255, da. 258, pentru... 255, trebuie să fie. Va ajunge de ceva? Nu știu, poate să și ia caiete, cărți, chestii de genul ăsta. Dar credeți-mă că nici nu mai am parte de alocația copilului. Mă judec acum cu ANAF-ul, pentru că mi-au executat conturile pe amenzi pe care le-am câștigat în instanță și au luat inclusiv alocația copilului meu. Mulțumesc.